proiecție de film documentar, alături de noi, ca și săptămâna trecută, este istoricul Andrei Răzvan Voinea și mulțumesc pentru prezență și pentru faptul că a acceptat încă o dată să fie alături de noi. Documentarul de săptămâna aceasta va fi ceva mai scurt decât cel de săptămâna trecută, dar cu siguranță o să vizeze tematici de istorie, în special istorie contemporană. Am să-i ofer cuvântul lui Andrei, dacă vrea să ne spune câteva cuvinte și să... Da, vă rog. Bună ziua din nou, ne știm deja de săptămâna trecută și m-a bucur să fiu din nou aici. Data trecută când am plecat și am mers cu doamna de cana pe la București, am tot bărfit, bineînțeles, despre ce s-a întâmplat și concluzia la care am ajuns e că a fost bine. Am ales un documentar greu, lung, însă cine a făcut foarte mult e că ați rezistat în primul rând la film și în al doilea rând a fost discuțiile foarte bune. Chiar dacă am pus problema mea, dar să zice în clasa 9, 10, eu știu că o să înțeleagă filmul, poate e greu, poate sigur că poate n-ați înțeles foarte fiecare minut din filmul respectiv, însă subiectul a fost unul foarte greu. Ăsta legat de ce înseamnă libertate, ce înseamnă democrație. Și cât ne învățăm mai repede cu acești termeni, cu atât avem de câștigat pe viitor. Libertatea, democrația, așa cum am discutat și data trecută și aveam niște răspunsuri excelente, nu am venit așa peste noapte, a fost o revoluție, s-a întâmplat niște lucruri destul de dramatice, astfel încât noi acum să trăim într-o societate în care, iată, trebuie să ne întâlnim liniștiți fără să avem control din partea guvernului sau nu știu eu cui. În documentarul de astăzi am zis, pentru că ați trecut acel pas mai dificil, am zis o mică recompensă în sensul care trebuie să fie și mai scurt și este mai ușură, să spun așa. O să vedeți niște fețe cunoscute de pe la televizor care vorbesc pe un subiect despre care sunt sigur că ați învățat în clasa 8-a, dacă nu chiar mai devreme în minute. Apoi, Marea Unire de 1918. Știe cineva Marea Unire de 1918? Cum a spus? Marea Unire? Cred că ați avut la capacitate, pe la asta e la un moment dat, poate ați mai zis. Eu știu cum ați văzut. S-a întâlnit la 5 ani, 100 de ani de la Marea Unire. Și acest film, o să vedeți, explorează așa un fel de familie imaginară, să spun. Nu chiar imaginară, dar destine paralel. Așa. Și vorbim despre ce a însemnat acest eveniment și ce înseamnă în ultimul 100 de ani de istorie. Și avem acest destin al unei familii, să spun, născute de la 1900 și ce i s-a întâmplat acestei familii de la 1918, să luăm acest timp de plecare, până în prezent. Cum a afectat un război mondial, un cutremur, venirea comuniștilor, altul cutremur din 77, toate acele privațiuni din anii 80, șumajul și destabilizarea socială de după 90, și cum au afectat lucrurile astea? Pe primicii voștri, pe străbunicii voștri, că despre este vorba în această poveste. Și mai interesant, și ne afectează până astăzi toată această încărcătură de 100 de ani de istorie, o privind ca un fel de, nu știu, bolovan pe care avem acolo în spate sau poate de gare de viitor și ne duce într-o anumită direcție. Cam asta explorează filmul de astăzi. O să vă las să vedem, ne uităm împreună la film. La sfârșitul filmului o să-mi întrebăm online și regizorul filmului. Noi o să vorbim puțin și cu el, o să mai vorbim și după aceea, după ce vă dumiriți cu subiectul, să mai avem conversații de câteva minute. Ok? Bun, perfect. Atunci, vedem bun. Ok, mulțumim! Și încă nu s-a plictisit. Înainte să ne despărțim, mi-am încercat norocul născocind tot felul de aberații cu speranța deșartă că o să pot să trec să o iau cu termin. Evident, ce hotărâse deja cu prietenii ei a fost mai important. Iar eu am plecat învins de la o intrada de istorie. Pentru că se repetă.
Da, sunt toată lumea adolescente care începe să meargă din ce în ce mai sigură pe drumul vie. Știu că așa trebuie să se întâmple și că ăsta este mersul lucrurilor, dar asta e doar teoria. În practică, știu că într-o zi mare o să plece în lume și că cea mai importantă parte din familie o să fie departe. Până una alta, ridic în slăbi întâmplarea de o avea pe mare viețile noastre, întâmplare care se supune firesc legilor probabilității și statisticii. Științific vorbind, totul a început când am întâlnit-o pe soția mea. Șansa a fost mică, dar nu foarte. Amândoi ne-am născut în București, amândoi am trăit aici și amândoi, la rândul nostru, am fost rezultatul unor întâlniri istorice. Dintre un muntean și o ardeleancă, pe de-o parte, și un oltean și o moldoveancă, pe de-alta. Aceste 4, 5, 6 generații care încep o unire atunci, deci cu moldoveni, deci cu... Chiar că zic, doamne, ceva amuzat de acum, cu moldoveni, ce ai zis. Avem încă de ceva. La un fel de liberit sau ceva de ăsta, cu scuza, care se s-a amuzat așa. Bun, avem toate aceste persoane care vin din locuri diferite, medii diferite, uite, vine război, vine pe aia pe front, vine vor mult mai târziu, ar trebui să mai fie pe loc. Urmează după aceea o periculizare și ați văzut ce înseamnă dovoloșire să crească. Sunt multe lucruri de genul ăsta până la rezoluție, până în prezent. Dar cum începe filmul? Cum care este prima scenă din filmele lui? Cu fata domnului care pleacă o poveste la un legat de istorie și nu s-a reușit la practici până din nou, dar se după aceea. Și cum se termină? Care a fost ultima scenă? Dar care vine aparat. Și începe să spun aceste lucruri, dar sunt cu absolut tot altul de regimea aducii. Deja ne-am uitat acum la film și am, nu știu, am vorbit așa puțin despre ce înseamnă ultima 100 de ani, ce înseamnă de la niște fenomene politice, precum Marea Unire, uite, am ajuns la comunism, am văzut și ceva de la Mineriadă și voiam să te întrebăm pe tine cum să avem așa un mic dialog legat de experiența ta ca regizor. Cum de ales acest subiect, de ce l-ai ales să faci așa, cât de, nu știu, dificil a fost pentru tine să redai niște chestii destul de intime legate de, la o moarte, de propria ta familie, de bunici, de părinți, de filmul Tomiță care joacă rugby și de unchiul sau vorbă în cer care joacă fotbal. Ai luat toate aceste povești personale și le-ai făcut cunoscute unui public foarte larg. Cum de ales să faci chestia asta? De ce așa și nu altă?
Scuză-mă puțin, vreau doar să completez o parte din copii de aici, sunt la un atelier de film documentar și am nevoie de toate sfaturile tale. Da, ok. Nu sunt bun la sfaturi, dar o să încerc. În primul rând, sper că v-a plăcut filmul și că nu ați pierdut o oră jumătate sau că durează din viață vizionându-l. Adică pornesc cu speranța că v-a plăcut. Ok. Bun. Deci, care era prima întrebare? V-am spus, o să după un drum lung. Deci am ales subiectul ăsta. Nu l-am ales eu. Să nu vă fac apumare, cineva de la Ministerul Culturii m-a contactat. Era vorba de anul centenar, 2018, 100 de ani, nu? Hai să facem puțin despre acești 100 de ani. Și am fost contactat și a zis, fă un film despre noi, românii. Și pe moment am vrut să refuz, pentru că evident e un subiect destul de amplu, adică cum să povestim într-o oră jumate despre o nație, ce de la Ministerul Culturii vreau o chestie pompoasă. Le-am spus că dacă fac, o să fac așa cum o să mă tăie capul, au fost de acord, doar că pe moment nu mă tăia capul prea tare. Și m-am învățit foarte mult în jurul cozii, neștiind de fapt cum să abordez și cum să nu fac un film care să vină din nou cu eternele clișee, cred că tinerii din sală înțeleg de exact la ce mă refer, cu eternele realizări, cu măreția și cu ceea ce pentru foarte mult era de așteptat, dar fiindcă nu era un centenar. Era o despre centenarul României și m-am gândit exact cum e în film, să pornesc la ce aș povesti, dacă și m-a întrebat fiica mea, căreia chiar îmi place istoria și mergea la Olimpiade, deci nu este doar invenție și nu e un artificiu, ce aș povesti despre această 100 de ani și acum sigur vă amintesc că abia s-a terminat filmul, e ceea ce spune de fapt la finalul filmului. Să vorbești, să spui despre o nație, e destul de complicat și necesită mai mult de o oră jumate să povestești în povestea unei nații, mai ales într-un un secol, cum a fost secolul 20, un secol extrem de complicat, nu doar pentru România, ci pentru întreaga lume. Au fost două războaie mari care au modelat lumea în care trăim și iată, și după atâția ani tragem bănoase de aceste războaie, vedeți ce se întâmplă la granița României de nord și de est, nu? Ucraina, Moldova, Rusia, tot ce se întâmplă sunt tot niște urmări ale ultimului război mondial, ultimului război mondial, la 2 de ani, cronologic. Și am zis că dacă vorbesc de la familie, nu de la poveștile noastre individuale, va fi mai interesant pentru fiica mea, care de fapt reprezintă publicul la care m-am gândit, adică la tine, în primul și primul rând. Și am folosit poveștile personale, ca să revin la a doua întrebare, ca să le ridic, că de fapt fiecare poveste personală se încadrează, nu, într-o mare poveste, nu? Ai cu siguranță fiecare în familie, dacă nu știe sau dacă n-ați întrebat, cu siguranță găsești un bunic, un unchi de-al părinților care a fost în război. Cu siguranță pe parcursul filmului, cea mai mare parte din familiile acestei țări s-au regăsit într-una, două, trei, cinci din poveștile spuse. Deci a fost un fel de truc regizoral să pornesc de la povestea mea personală și de a familiei mele și să nu să stau în povestea mare, nu? Am spus de vârful de la Galați ca să intrăm în sport, am povestit despre unchiul meu care s-a însurat cu un bărbat, că s-a atinge puțin și
mea, de-a lungul anilor, am mai încins de acea spirită, deci, practic, am încercat să ridic mica problemă, mica poveste a familiei, la mai povestea mea, și cred că a fost destul de relevant că marea poveste a unei este făcută din aceste foarte multe, interesante și, din păcate, nespuse povești, aceste povești mici. Eu sunt pe participanți să se gândească la niște întrebări pe care vreau să ți le adreseze. O să încep, sau să continuă cu o întrebare, cum își clarifică ei diversele întrebări. Cum a fost cu lucrul în arhive? Ai adăugat filmul, sigur, pe lângă interviurile cu paleologul, cu biologul și așa mai departe, pe lângă narațiunea ta personală, ai adăugat și foarte multe imagini vechi din arhive personale și multe imagini de arhivă, știu și eu, de la Arhiva Națională de Filme și așa mai departe. Da. Cum a fost lucrul? Cum l-ai găsit? Cum l-ai supra? Da, mie îmi place să lucrez cu imagini de arhivă. Deci, nu vă așteptați acum să încep să mă fait, a fost greu, a fost minunat. Adică, a fost extraordinar acest asap în mine. Cu fotografia a fost schimb. Am început să vorbesc din om în om, în primul rând cu prietenii și după aia cu rude și mai departe, fiecare la rândul lui. Și am primit, într-adevăr, câteva mii bune de fotografii. Legat de foto, a fost interesant că m-am uitat în aceste mii, încercând să găsesc în fiecare, e mult spus, dar cât de cât să fie o poveste la care, chiar că nu știi cine e personajul, să simți ceva din fotografia aia, adică să spună ceva, să regăsești sau să intuiești ceva despre acele personaje. Adică, cumva să ne regăsim, nu chiar toți în ele, dar să ne spună ceva așa, la nivel mai mult așa, de simț, nu neapărat. Iar celelalte arhive din Arhiva Națională de Film, m-am gândit iară să scot imagini care marea parte a lor, cred că pot să spun cu siguranță, nu au fost aproape văzute de nimeni în ultimii